Din voi ne tragem, voi ne sunteți sfinții. Din voi venim, ne sunteți testament. Rarându-ne să fim și noi părinții unui popor de fii crescuți atent. Și voi ne-ați învățat că pentru țară nu inutil și viața să-ți o dai. Cum Iancu a știut că o să moară încă din clipa când a zis Nohai. De horia ai plină roata sorții noastre, bălcesc un cer, e numai ochii de foc, când se necresc dovezile albastre și se înseninează apoi la loc. Dar dumneata, tu leule de luptă, pecetluind o viață și un destin, cu litera de lacrimi, caldă, ruptă, chiar dacă altui calendar mă închin, voi fi eroi în Daco, România, cât exista vor cele omenești, cât mierla își va spune tragedia și iarba va mai crește la Sișești. Cântec, poezie închinat luptătorului român Vasile Lucaciu, care a fost închis la Sătmar în lupta pentru drepturile românilor. Preot de confesiune greco-catolică, preot de identitate românească, preot care a rămas frate cu Ardealul, cu țara românească, și este un suflet care a inspirat această poezie. Și acum vine un cântec în care se spune, ca un semn al zilei de astăzi, poet nebun, ce vorbe mai întruci, că zici că ești din neam ce nu se lasă, că am ajuns în țara noastră slugi și suntem cerșetori la noi acasă. În loc să fim o țară numai frați, simțim noua epocă barbară. Am fost în viața noastră blestemați, să ajungem chiriași la noi în țară. Din tot ce facem nu avem nimic, ne macină străine interese. Mâina noastră n-are spor, nici mic, nici pâinea cu tot ne mai iese. Nici pâinea cu tot ne mai iese. Poet nebun, ce vorbe mai îndruci, te zici că ești din neam ce nu se lasă. Când am ajuns în țara noastră slugi și suntem cerșetori la noi acasă. Poet nebun, ce vorbe mai îndruci, te zici că ești din neam ce nu se lasă. Când am ajuns în țara noastră slugi și suntem cerșetori la noi acasă. Și suntem cerșetori la noi acasă. Trăim același tragic simțământ sub politicieni și sub contabili. Că noi ca neam avem destinul frânt și suntem neprisos și nerentabili. Cum el le cerem scuze de la toți, că nu ne-am chinuit mai mult în viață. Și ne conduc niște fanarioți, ce pe cei mici trădarea îi învață. Ce pe cei mici trădarea îi învață. Poet nebun, ce vorbe mai Poet nebun, ce vorbe mai îndruci, te zici că ești din neam ce nu se lasă. am ajuns în țara noastră slugi Am ajuns în țara și noastră suntem cerșetori la și noi acasă. suntem cerșetori la noi acasă. Poet nebun, ce vorbe mai îndruci, te zici că ești din neam ce nu se lasă. Când am ajuns în țara noastră slugi și
fratele Alexandru Niță, care revine la biserica noastră, revine cu o carte și un moment deosebit, care Dumnezeu l-a rânduit ca în această seară să primească, iată, conlucrarea aceasta a Cenacului Lumină Lină, a credincioșilor noștri și a poetului Adrian Păunescu, pentru că este și o seară de cenaclu, cum spunem noi, așa se obișnuiește, să fie și aspectul, cum v-am spus, livresc, și aspectul de poezie și de cântec. Bine ați venit din nou la noi, în casa lui Dumnezeu și în casa bucuriei noastre. Bine v-am găsit și vă mulțumesc pentru invitație și mulțumesc lui Dumnezeu pentru rânduiala și pentru grija sa proniatoare pe care o revarsă peste tot poporul nostru, ca să nu disperăm și ca să nu gândim vreodată că așa grijă dumnezeiască, părintească și mântuitoare ne va ocoli. Iată, acest poem spunea că suntem cerșetori la noi acasă. Dar să ne amintim de pericopa evanghelică de acum câteva zile a bogatului nemilostiv și a cerșetorului Lazar, care stătea la poarta bogatului și aștepta o fărmitură de pâine, pe care nu a găsit-o. El a fost cerșetor în lumea aceasta, dar dincolo a ajuns unde? În brațele părintelui Abraham. Deci, sărăcia, cerșetoria, este o încercare a lui Dumnezeu pe calea mântuirii oamenilor, încercare pe care o cunoaștem și din Vechiul Testament, de la Iov, care din bogăția sa nemăsurată a ajuns să nu aibă nimic decât o boală și un culcuș pe gunoi din afara cetății. Dar Dumnezeu a venit, i-a explicat ce s-a întâmplat și ne explică și nouă că pentru păcatele noastre ale întregului popor suntem cerșetori acasă și suntem în plină suferință. Păcatul cel mai mare este pruncuciderea, homosexualitatea, furturile, necredința, multe păcate pentru care și noi, care nu le avem, pentru că avem duhovnici, avem sfintele taine ale bisericii, dar noi ni le asumăm și suferim pentru păcatele celorlalți, așa cum a suferit și Domnul nostru Iisus Hristos pe cruce, pentru păcatele omenirii și ale noastre și după El toți Sfinții Apostoli până astăzi la noi. Deci să ne asumăm această suferință și această stare de cerșetori cu bucuria mântuirii noastre și să spunem, Doamne, pentru păcatele noastre ne dai greutățile astea. Și atunci suferința dispare și devine bucurie. Asta a fost o mică paranteză. Și acum, prezența mea aici, la invitația părintelui nostru Cătălin Dumitran, pe care îl știm de mulți ani, este lansarea acestei cărți, care se intitulează Paradiziaca expediție. Expediția, după cum știți, este o călătorie plină de peripeții, de greutăți și de surprize care nu se compară cu o călătorie obișnuită, cu o plimbare sau cu o ascensiune pe munte, ci este o expediție către o țintă bine precizată, care în cazul nostru, a tuturor, este mântuirea. Expediția noastră, toți suntem pe calea mântuirii către ținta noastră, redobândirea cetățeniei edenice, redobândirea cetățeniei Raiului, întoarcerea acasă. Toți suntem pe această cale a expediției paradiziace. Despre ce este vorba în cartea aceasta? Este, în primul rând, nu este o carte de eseuri, cum am mai scris altele pe care, cu binecuvântarea lui Dumnezeu, le-am lansat cu ani în urmă aici, ci este o acțiune. Este un roman religios de convertire a unor mari bogătași, cum era bogatul din pericopa de care am amintit mai devreme, dar care a reușit, prin harul, mila și bunătatea lui Dumnezeu,
să-și dea jos de pe ochi solții care îi orbise existența și să-L caute pe Dumnezeu, pentru că personajul principal al cărții, un magnat englez, Sir Maxwell, avea miliarde, avea moșii, ca și Iov, avea faimă, avea tot ce își dorea, dar ceva lipsea. Lipsea credința, lipsea finalitatea acestor bogății pe care el le caută. Și unde le caută? Se duce în insula Patmos, unde Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan a avut revelația pe care ne-a descris-o în ultima carte, Apocalipsa. Și de aici încep și căutările lui, încep și tensiunile și primejdile prin care trece el, pentru că cei pe care îi părăsise pentru Dumnezeu caută să-L întoarcă înapoi cu orice prilej, văzând că nu pot, chiar caută să-L ucidă. Dar Dumnezeu și Maica Domnului și toți Sfinții îl ajută să treacă și ajunge în Sfântul Munte Athos, unde începe convertirea la credința noastră a Ortodoxiei. Un scriitor nu se cuvine să-și explice și să-și prezinte cartea, ea trebuie citită. Am avut bucuria și privilegiul ca să am din nou prefața scrisă de Părintele Profesor Dr. Vasile Mihoc, de aici din Sibiu, pe care îl cunoașteți, unde am lansat cartea la Biserica din Lazaret, duminică dimineață, și o postfață de domnul Răzvan Codrescu, redactorul șef de la Editura Cristiana, unde această carte este editată. În două cuvinte, vreau să mai fac o relație dintre un capitol, pentru că această carte are mai multe subcapitole. Și unul dintre subcapitole este valoarea timpului trecut. Valoarea timpului trecut. Acea valoare a timpului trecut, iată că se petrece și acum în această sfântă și smerită biserică din lemn, care nu este la răscruce de drumuri, este în curtea unui spital pentru tămăduirea sufletelor și trupurilor celor care sunt aici. Deci, care este valoarea timpului trecut? Acele poeme pe care le-ați auzit acum, pline de substanță, sunt la timpul trecut. Dar iată că ele au valoare astăzi din nou și vor avea valoare mereu. Timpul trecut al Sfinților Apostoli, timpul trecut al Sfinților Evangheliști, care sunt toate în Noul Testament și în Vechiul Testament, în Pentateucul lui Moise și în celelalte cărți, toate astea sunt la timpul trecut. Dar noi extragem din ele valoarea lor ca să avem învățătură, să știm ce s-a petrecut cu alții, ca noi să nu repetăm greșelile lor, ci să ne orânduim viața după poruncile Decalogului și după a 11-a poruncă dată nouă de Domnul nostru Iisus Hristos, anume porunca iubirii, fără de care nimic nu se poate face. S-a auzit chiar aici. Putem să avem credință, rugăciune, împărtășanie, milostenie. Dacă nu avem iubire, nimic nu avem. Și în această carte este un capitol intitulat Bucuria iubirii vrăjmașului. Bucuria iubirii vrăjmașului. Piatra de potignire în care toți ne împiedicăm. Cum să ne iubim vrăjmașul? Vine și ne ia țara, vine și ne ia apele, vine și ne ia pădurile, vrăjmașul, vine și ne ia grânele și noi să-l iubim? Da. Pentru că dacă ne răzvrătim, el câștigă și mai mare putere și Mântuitorul nostru Iisus Hristos ne-a spus poruncă nouă vă aduc vouă, să-L iubiți pe Dumnezeu din tot sufletul, din toată inima și din toată ființa voastră, să vă iubiți aproapele și să-L iubiți pe vrăjmaș. El însuși a arătat cum trebuie și cum a fost iubit vrăjmașul. Pe cruce fiind pironit, bătut, schingiuit, scuipat, bagiocorit, a zis: iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac.
Aici este cheia de boltă a acestei situații. Toți dușmanii, toți vrăjmașii nu știu ce fac. Nu fac ei aceste rele, ci duhurile rele care îi stăpânesc. De unde știm lucrul ăsta? La cina cea de taină, Domnul nostru Iisus Hristos a spus: în seara aceasta, unul dintre voi mă va vinde. Cine e acela, Doamne? Cine e acela? Cel care voi lua această pâine și o voi rupe și va lua în bucătura acela. Cine? Și Iuda Iscarioteanu a luat. În clipa aceea, spune Sfânta Scriptură, diavolul, satana, a intrat în el. Deci, noi putem să-i ajutăm pe cei care sunt vrăjmași prin iubire, pentru că iubirea și nu lovitura înapoi. Mântuitorul a zis: dacă îți dă cineva cu palmă peste un obraz, întoarce și pe celălalt. Această atitudine pe care noi nu putem să o avem, dacă o avem, rușinăm pe vicleanul care îl pune pe acel om să ne lovească, să ne fure, să ne mintă, să ne jefuiască, să ne bată, să ne omoare. Atitudinea noastră jertfelnică, dată de Domnul nostru Iisus Hristos, îl arde pe vicleanul diavol și îl face să fugă de acolo, iar omul rămâne înmărmurit. Cum? Dar ce s-a întâmplat? Am dat eu, am lovit, dar cum am putut să fac așa ceva? Deci aici este taina pe care trebuie să o înțelegem, să o cunoaștem și despre care scriu în această carte. Și apropo de expediție, un singur cuvânt mai spun. Cei care erau împreună cu capitanul acestei expediții l-a întrebat: dar unde mergem? Ce se mai poate descoperi astăzi? Polul Sud s-a descoperit, Polul Nord s-a descoperit, Everestul a fost cucerit, Polul Frigului este în Siberia. Mai există vreun pol de descoperit, întreabă ei, și capitanul acestei corăbii, care este rolul principal, da, polul iubirii. Polul iubirii? Dar n-am auzit de așa ceva, de polul iubirii. Și unde este acest pol al iubirii? Pretutindeni. Dacă îl aveți în sufletele voastre, îl aveți pe Dumnezeu în sufletele voastre și Dumnezeu înseamnă iubire. Dumnezeu înseamnă jertfă, Dumnezeu înseamnă mântuire și Lui să ne închinăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, să dăm slavă că ne-a adunat aici în această biserică la Sfântul Maslu și la pomenirea poetului Adrian și să avem grijă de sufletele noastre și așa cum poetul Adrian a răspândit în țară poemele sale, la fel și noi să răspândim prin cenaclu și prin fiecare dintre dumneavoastră credința în Dumnezeu, chemarea la biserică, la Sfintele Taine, spre slava lui Dumnezeu. Amin. Eu o să invit eu credincioșii noștri, după ce vom sfârși acest moment, mai urmează un purpuriu de câteva cântece, dar la sfârșit vom oferi din partea noastră a castelor și un colac, o pomană, o șerpă, cum se spune la noi aici în Ardeal, pentru sufletul poetului, parte vin și un colac, iar fratele Alexandru va putea să stea în chilia de acolo, să ofere o semnătură pe carte celor care, la sfârșit, o să vă rugăm în ordine și în liniște, pentru că totdeauna ați făcut-o în modul acesta și de fiecare dată când fratele Alexandru a venit aici în biserică, lumea s-a bucurat de cărțile deosebite. Se va retrage acolo în chilie și veți putea cumpăra de la bancar. A adus un anumit număr de cărți. Nu sunt multe astăzi cu dânsul, dar important este ca cei care le cumpărați să le și citiți. Vreau să vă spun ceva și cu asta voi continua programul, n-am vrut să stagnez, dar e foarte important. Noi am reușit ieri să facem 2 înregistrări. Una audio, una și video și audio. Înregistrarea a doua cu fratele Alexandru despre înviere, despre viața de dincolo, cum este dincolo, în cer, veți putea să o vizionați pe site-ul cenacluluminălină.com. Este de o săptămână, nu mai avem blog, am trecut la formula de site.
pentru că este mai accesibilă. Cenaculul nostru are o pagină electronică care în fiecare zi, ca un cotidian, se împrospătează. Iar filmul înregistrării celei de-a doua emisiuni radio, prima a fost difuzată astăzi, îl vedeți acolo, e ceva deosebit. Cei care aveți calculatoare, au copii, nepoții, puteți să cereți să vă pună acest filmuleț pe blogul, pe site-ul Cenaclului Lumină Lină. Iar după emisiunea care s-a dat astăzi la 1:30, am primit de la București foarte multe telefoane, mai ales de la colaboratorii mei principal de la radio, domnul director, domnul redactor șef Teodor Gradinaciuc, domnul director Ciprian Olinici, care ne-au cerut să ajungă în posesia acestor cărți, pentru că foarte mulți oameni, mai ales din capitală, au auzit emisiunea și subiectul cărții scris de către un om care are farmecul dânsului, în sensul în care, poate vă aduceți aminte, în anii 75 până în 80, era o emisiune la televiziunea română portativ. Dânsul o realizat, domnul era atunci realizator, domnul Mihail Alexandru Niță, în echipa cu Tudor Bornicu, cu mari oameni. Deși erau lucruri distincte acolo. Emisiunea portativ. Apoi, evoluția a fost de regăsirea Duhului Sfânt. Așa putem spune, altceva n-am putea spune, altfel că trecutul uneori nici nu mai contează, contează prezentul. Este un om care a lucrat între cei mari, între valorile țării, l-a cunoscut și pe Adrian Păunescu, spune că se mai intersectau pe coridoare de la televiziunea română când se făceau emisiuni, dânsul făcea vestită Antena va aparține, și iată cum este destinul omului, după ce a stat și la Atos, acum să fie foarte aproape de noi la Sâmbătă, la Mănăstirea Prâncovian. Eu v-aș ruga, dacă aveți comuniunea și starea de spirit necesară, să stați chiar aici lângă noi, să nu vă mai retrageți în altar, să vă văd în față la ultimele cântece care le cântăm, câteva cântece patriotice ale Cenaclului Flacăra, iar la sfârșit, repet, toată lumea la sfârșit primește un colac, primește și un autograf, cei care veți cumpăra cartea din spate. Invit acum pe... Da, încă un cuvânt, prețul cărții, la propunerea editorului, a spus că este un roman de 300 de pagini, trebuie să prețul să fie de 30 de lei. Eu am zis așa, ceva nu se poate. Și am redus la jumătate, 15 lei este o carte aici, ea se găsește la librării și pe internet cu prețul de 22, dar la o lansare prețul va fi de 15 ron pentru fiecare carte. Mulțumim, vă rugăm să luați loc. Acum un an eram foarte tristă, noaptea în care s-a mutat la cer poetul Adrian Păunescu. Atunci am scris o poezie în ultimele clipe ale vieții sale, crezând că trecerea de la moarte la viață să fie însoțită prin vers. E poezia mea, o recită Mihaela. Belgia pentru Adrian Păunescu. Nu mai există milă pe pământ și cerul parcă stă în nepăsare, iar inima poetului de cânt nici nu mai știe ce e viu și moare. Un stol de îngeri lăcrimează stins, păunii s-au smerit pe după garduri, întregul țării pare azi învins și tricolorul a stupat de farduri. Într-un spital, ca într-un biet cadou, poetul doarme lângă ape line și somnul său e parcă tot mai nou, deși trezirea nici de cum nu vine. Și unii medici i-au rostit discret sentința resemnată de vecie, spunând că el din viață pleacă încet și așa e dat în toamna cea târzie. Nici lumea nu mai are niciun rost, la ce folos tumultul și lumina, când suntem condamnați mereu la cost și un refren ne poartă zilnic lumea. Se face frig, în noapte necuprins, nebuni artiști mai cer un leac de milă, lirismul face tumbe în abis, în poezii, cu lacrimi și silă. Nu mai există flăcări, nici surâs, la aparate sufletul e rece, ireversibil,
ce e bun e plâns, iar orologiul bate 12. Să cântăm împreună. Capul lui Mihai Viteazul de la Torda se ridică și întreabă de ce țara a rămas așa de mică. Iar câmpia Tordei triste îi răspunse nu-i cu șale, fiindcă astăzi ducem lipsa capului Măriei tale. Nu mai acuzați străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. Nu voi consuma o travă pentru niciun fel de pasta, totuși unde au fost ai noștri și atunci și în vremea asta. Cum se ajunge până la gândul voievodului de țară, dacă nu strădări acasă, lângă ura de afară. Haideți împreună, nu mai acuzați străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. Capul lui Mihai Viteazul ne-a lăsat numai cu trupul, nu contează că străinii nu aveau nici pic de scrupul. Eu de o singură întrebare mă scârbesc și mă mai mâni, totuși unde au fost românii, totuși unde sunt românii. Nu mai acuza străinii că ne taie domnitorii, că intimidează țara cu guverne provizorii. Eu atât aș vrea să aflu, arătându-ne obrazul, totuși unde au fost românii când a fost tăiat viteazul. Luați-vă în brațe copii, ca pe strategice arme, haideți cu toții la Putna, unde Maria sa doarme. Doamne, a toată Moldova, nu te-am făcut de rușine, sufletul nostru te cheamă, are nevoie de tine. Ridică-te, Ștefane, și vezi sfii, vremea în lume e grea. Credință veșnică patriei noastre, jurăm Maria ta. Vreau să cântăm împreună. Ridică-te, Ștefane, și vezi sfii, că vremea în lume e grea. Haideți cu toți. Credință veșnică patriei noastre, jurăm Maria ta. Doamne, jurăm lângă cripta care-i în piatră de leacă, că vom păstra peste veacuri patria noastră întreagă. Luați-vă în brațe, copii, dați-le sfânta poveste, cum că mormântul lui Ștefan pleacă la neamul lui este. Poftiți! Ridică-te,
Ștefane și rezisti, că vremea în lume e grea. Credință veșnică patriei noastre, jurăm măria ta. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Te-am gândit ori încotro va puterea clopot s-a făcut. Nu putem fără Moldova până la Prut și peste Prut. Nu putem fără Moldova până la Prut și peste Prut. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Țara-i țară împreună, nu prin pocet parțial. Alba Iulia ne adună, nu putem fără Ardeal. Alba Iulia ne adună, nu putem fără Ardeal. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. În români o să renască Dumnezeu și cerul lui, fără țara românească, țara românească lui, fără țara românească, țara românească lui. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova Ardealului și țara românească. Trăiască bucuria de a fi, iată, cinstitorii țării noastre și ai acestui pământ minunat. Și pentru ultimele cântece le legăm imnul Ardealului, scris tot de poetul Adrian Păunescu, Treceți batalioane române Carpații, și apoi un cântec frumos, Doamne, ocrotește-i pe români. În această seară, concertul se înregistrează, va fi dat și pe postul de radio Trinitas, unde începând din 15 noiembrie vom avea o emisiune specială, joi seara de Cenaclu, un fel de radio Cenaclu de bucurie, pe care o voi realiza de aici din Sibiu, dar care va fi auzită în întreaga țară. O să vă țin la curent. Veți putea urmări înregistrarea pe internet, ceea ce filmăm în această seară. Colegii noștri vor merge de aici direct la studio, unde vor prelucra materialul video și audio și îl vor pune pe site-ul nostru, Cenaclu Lumina Lină, pe internet. Poate fi vizionat. Iar eu mă voi duce la un alt moment dedicat poetului Adrian Păunescu, cu Victor Socaciu în această seară și cu fiul poetului Andrei Păunescu. Aș fi dorit să ajung aici, dar deoarece domnul Socaciu a avut în această zi o interpelare în Parlament special, în care a cerut ca ziua de 30 noiembrie, ziua Sfântului Andrei, în cinstea românilor și a apostolului, care nu este numai apostol greșit, cum se spune, al ortodoxiei, ci al tuturor românilor. Țineți cont de lucrul acesta, așa cum apostolii au avut identitate universală. În cinstea României, acest, iată, om provenit din Cenaclu Flacăra, crescut și localizat de ochiul atent al poetului Adrian Păunescu, vine la Sibiu, vom merge într-un loc anume unde facem o seară dedicată poetului Adrian Păunescu, iar eu voi realiza un interviu cu Victor Socaciu undeva în jurul orei 8:30. Echipa noastră este în continuă acțiune. Noi mergem, plecăm de aici în altă parte și ne bucurăm de toți cei care sunt alături.